Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură general colectivă pentru următoarea perioadă a lunii decembrie, mai precis, săptămâna cuprinsă între 15 și 21 decembrie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul în Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi. Nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa cum am mai spus, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și haideți să vedem, dragilor din Balanță, ce este important de știut pentru voi în această săptămână 15-21 decembrie. Ce este important de știut pentru dragii mei din Balanță în săptămâna 15-21 decembrie. Îmi cer scuze pentru vocea mea destul de greoaie. Este o răceală care se lasă cu greu vindecată. Sper să mă refac cât de repede este posibil, în așa fel încât să-mi continui planul cu lecturile cu care zic eu că v-am obișnuit de-a lungul timpului. Haideți să vedem acum ce trebuie să știți, dragilor. Numai de bine. Numai de bine, dragilor, haideți să luăm cu începutul. Avem numărul 5, numărul 14 încă o dată, numărul 5, avem 25 sau numărul 7. După cum observăm, se repetă cifra 5. Cifra 5 este guvernată de Mercur, este o cifră feminină yin, care ne vorbește de curiozitate, de inteligență, de a fi original, dar în același timp este o energie destul de schimbătoare. Se pare că sunteți într-o săptămână în care poate vă place să cunoașteți locuri, oameni noi, să călătoriți, poate să vă diversificați într-un fel anumite lucruri din viața voastră sau pur și simplu sunteți foarte comunicativi în această săptămână. De asemenea, ne poate vorbi de ușoară instabilitate pentru unii dintre voi, posibil de noi experiențe, posibil și anumite tensiuni, dar în general vorbește de mari schimbări și de necesitatea de a fi un pic mai flexibil și a te adapta noilor situații sau noilor circunstanțe. După cum bine vedem, avem Soarele, avem Luna, și de asemenea îl avem pe Venus. Asta îmi vorbește în primul și în primul rând, ca și cărțile care au apărut, de asemenea aici avem succes, descoperire și plăcere, îmi vorbește în mare parte de ceea ce vă definește pe voi ca și persoane și cum să spun eu, cine joacă un rol crucial sau ce anume joacă, ce principii pot juca un rol important în viața voastră. Din câte vedem aici, avem succesul care ne vorbește de o recunoaștere. De o recunoaștere posibil vis-a-vis de locul de muncă. Eu aș spune că sunt foarte bune perspective pentru cei care caută acest lucru de a avea parte de un nou job, dacă vorbim de cariera profesională. Singurul lucru pe care ar trebui să-l menționez vis-a-vis de această carte în mod special e că ne vorbește de o perioadă de 3 luni în care, într-un fel sau altul, ia sfârșit problemele ori de la actualul job, ori anumite tensiuni
se vor termina în intervalul acesta de 3 luni, începând din această săptămână. Și în felul ăsta puteți avansa. De ce? Pentru că avem descoperirea, da? Care ne vorbește de o clarificare, de găsirea unei soluții, poate pe plan profesional, poate vis-a-vis de ceva material sau chiar și cel relațional. Aș spune că această descoperire poate avea legătură cu ceea ce voi vă doriți, cu acea recompensă, cu acea reușită, cu acea dorință. În urma acestei descoperiri ceva se activează. O dorință profundă, o dorință de a reuși. Și eu aș mai spune că logica, rațiunea joacă un rol important, este un factor important în această săptămână vis-a-vis. E posibil că această descoperire să o faceți chiar folosind logica lucrurilor și a întâmplărilor și a situațiilor, mă scuzați, cu care voi vă confruntați. De asemenea, dacă vorbim de această carte a plăcerii, este o bucurie, o celebrare de care veți avea parte în această săptămână. O celebrare mai mult, cum să spun eu, pe partea artistică, aș spune. Nu știu, poate vă place să gătiți, da? Sau vă place să inventați tot felul de lucruri. În general sunt favorizate acele energii, acele persoane care au un soi de creativitate mai mult în domeniul culinar, aș spune, sau care își desfășoară activitatea într-un mod creativ, dar cumva pe partea asta culinară, aș zice. Este foarte bine impregnat acest domeniu. De asemenea, ce-ar mai fi de spus, faptul că finanțele sunt destul de protejate, puteți să vă satisfaceți anumite mici plăceri fără să afectați bugetul foarte tare în această săptămână. Și eu aș mai spune că dacă vorbim din prisma sentimentală, apare o evoluție pozitivă, în mare parte datorită comunicării și a faptului că vă deschideți un pic mai mult. Din păcate, să zicem așa, e o veste un pic mai nu prea plăcută pentru cei singuri. De ce? Pentru că de moment, cel puțin în această săptămână, voi sunteți focusați un pic mai mult poate pe carieră sau poate pe ceea ce ține de voi și de micile voastre plăceri și parcă nu s-ar întrevede nimic la orizont pe planul ăsta sentimental pentru cei singurei în această săptămână. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Balanță în săptămâna 15-21 decembrie? Ce vine pentru dragii mei din Balanță în săptămâna 15-21 decembrie? Să știți că sunteți într-o energie destul de armonioasă și în special dacă vorbim de familie, dacă vorbim de persoanele dragi vouă. Sunteți într-o energie și din câte văd aici predomină destul de mult, aveți deja 3 arcane majore și predomină destul de mult cupele. Asta îmi vorbește de o stare interioară, emoțională, sentimentală, chiar foarte bună, aș spune. Chiar dacă există și anumite aspecte, să zicem, un pic mai puțin favorabile, dar haideți să le luăm pe rând. Situația voastră actuală sau cum sunteți voi în acest moment, sunteți cu acest 10 de cupe într-o stare de
cum să spun eu, în care anumite valori solide, care țin de relație, care țin de familie sau care țin de un eveniment familiar care se apropie posibil, asta va duce un soi de stabilitate. Poate că unii dintre voi vă dați seama că aveți o importanță la locul de muncă, că oamenii poate au încredere în voi. De asemenea, pe partea asta financiară, această carte vorbește de o stabilitate, de niște decizii destul de bune financiar. Și am văzut că puteți chiar să vă satisfaceți anumite mici plăceri fără să, ca bugetul vostru să fie foarte afectat. Dacă vorbim de partea asta relațională, se pare că există o plenitudine emoțională, mai ales pentru cei care se află deja într-o relație care are un mare potențial de a fi foarte durabilă, chiar de a se ajunge poate la o căsătorie ca și final. De asemenea, posibil ca unii dintre voi să aveți o călătorie romantică. În general, este vorba despre aceleași valori, aceeași conexiune profundă și armonioasă. Cei singuri, așa cum bine vedem, vă doriți ca în viața voastră să vină cineva care gândește la fel ca voi, care are aceleași principii vis-a-vis de viața de relație. Este această dorință. Ce se ascunde sau ce nu puteți voi vedea? Și avem judecata. Dragilor, ce nu puteți voi vedea este ori că veți primi o veste, un telefon care are legătură, ca să zic așa, cu ceva din trecutul vostru și care, din câte văd eu aici, vă va afecta intern, cel puțin la nivel sentimental, emoțional. Și când spun acest lucru, nu mă refer doar la partea asta amoroasă, mă refer în general. Emoții putem să simțim sub o multitudine de forme. Și când suntem triști, și când suntem melancolici, și când suntem fericiți, bucuroși, da? Sunt tot emoții. Dar ceea ce voi nu știți sau ceea ce se ascunde este că în această perioadă ar fi chiar indicat, totuși, să nu vă formați prejudecăți vis-a-vis de anumite persoane, să nu judecați persoanele sau situațiile după aparențe. Dacă vreți, într-adevăr, să aveți o imagine de ansamblu vis-a-vis de o persoană sau vis-a-vis de o situație, încercați să treceți dincolo de aparențe. Este o perioadă în care aș spune că pot apărea șansa unor reconcilieri pentru unii dintre voi, în care se vor ierta anumite lucruri din trecut. De asemenea, ne poate vorbi de o încercare destul de sinceră, aș spune, din partea unei energii, într-o invitație de a o lua de la început, de la capăt. Există această reapariție a unor vechi iubiri, poate, sau unor situații din trecut, dar care au rămas cumva nerezolvate. E ca și cum acest an 2025, care se apropie încet de final, vine cu aceste mici resturi, ca să spun așa, în care unele situații care nu au fost rezolvate sau au rămas cumva în aer, vin pentru a-și găsi o rezolvare. Care este ce vedeți voi, ce puteți vedea sau ce așteptări aveți. Și avem magicianul, care ne vorbește de existența voastră. Dragilor, cel puțin în această săptămână, intelectul vostru este unul foarte bun. Cumva logica, abilitatea voastră de a dezvolta lucruri, voința vă poate ajuta să deprindeți cu multă înțelepciune anumite și să realizați, să vă îndepliniți anumite obiective. Este probabil că în planul vostru există anumite situații care
Sunteți conștienți că aveți acele abilități și acei factori importanți pentru a duce la bun sfârșit respectiva situație sau vis-a-vis de o respectivă persoană. Este, ca să zic așa, veți face magie din propriile voastre, cu propriile voastre puteri. Poate că unii dintre voi vreți să vă îmbunătățiți cumva cariera profesională sau o anumită activitate comercială, sau vreți poate să reușiți să găsiți un job și faceți uz de absolut tot ceea ce voi dețineți, de modul vostru de comunicare, de felul în care voi puteți să manevrați sau să manipulați la modul pozitiv, aș spune, anumite lucruri în așa fel încât să fie în beneficiul vostru. Ceea ce voi trebuie să știți în această săptămână, și aici intervine acest 5 de cupe care ne vorbește de cum să spun eu, o legătură destul de intensă la care nu ați renunțat și care are legătură cu ceva din trecutul vostru. Indiferent că vorbim de planul profesional, financiar sau chiar sentimental. Aș spune că este ceva care încă vă ține legați de ceva din trecut. Există o situație, o relație, există ceva care poate nu a ieșit bine și care v-a dat o stare de pesimism, de decepție, ceva care v-a blocat în trecut. Este ceva ce voi nu puteți să lăsa în urmă, că e pierderea cuiva, că e un sentiment de vinovăție, că e cumva există ceva, poate voi nu-l percepeți sau poate chiar dacă îl percepeți încercați să-l ignorați, dar există într-adevăr în interiorul vostru, ca și sentiment, așa cum am mai spus, predomină acest lucru, ceva legat de trecut. De asemenea, ceea ce ar trebui să știți este că e posibil, dacă vorbim pe planul profesional, să apară mici întârzieri, să apară o promisiune care, din păcate, se va anula. O promisiune făcută cu ceva timp în urmă. Aș spune că pentru unii dintre voi care sunteți poate într-o relație care parcă nu ar duce nicăieri, poate chiar este într-un proces de ruptură și poate voi încercați să ignorați acest lucru. Că se mai poate salva, posibil, dar asta dacă există resurse, dar dacă nu există resurse, atunci se pare că singurul lucru care îți rămâne de făcut este să îți dai timp ca să te vindeci. Iar asta trebuie să știți. De ce anume trebuie să țineți cont? Înțelegere. Trebuie să țineți cont de un aspect foarte, foarte important, și anume faptul că nu sunteți prinși, nu sunteți legați nici de o anumită situație și nici de o anumită relație. E ca și cum mai spune, cum să zic eu, trebuie să țineți cont de faptul că, în primul și în primul rând, trebuie să aveți încredere în voi, pentru că există potențial. Aș spune că există aici o situație care vă dă senzația că nu există nicio portiță, că nu există o ieșire. Ea există, este ceva, și haideți să vă arăt. Aici sunteți voi, prin asemănarea cu această pasăre, care într-adevăr se află într-o oarecare colivie. Are pe unde să zboare, să fie independentă, să fie liberă. Este decât senzația acestor gratii, dar aici există o porțiune unde nu se află aceste gratii. Și se uită cunjind când celelalte păsări zboară liber și numai ea are credința că nu poate ieși din această colivie. De lucrul acesta voi trebuie să țineți cont, să aveți această înțelegere profundă că din orice situație există, dacă nu e o ușă, există o fereastră, există soluții. Iar de asta va trebui să țineți cont.
Aș mai spune chiar că e posibil să primiți o veste care să vă facă să realizați acest lucru. Aș mai zice că e posibil, nu știu, poate pentru unii dintre voi, să vedeți că există noi șanse, noi oportunități. Există în această săptămână un moment, aș spune, ideal pentru unii dintre voi, poate de a schimba de carieră profesional, dar în general e vorba de vești. Vești, eu aș spune, destul de bune, care sunt relaționate mai ales cu ambitul ăsta profesional. Așa că poate chiar cariera voastră să fie una în care forma de implicare în respectiva situație să fie destul de pasională, să fie ceva ce vă place. De asemenea, putem vorbi de anumite situații care se pot rezolva, anumite datorii, poate plăți, în urma unor idei. În urma unor idei pe care le puteți avea, și asta cu precădere pentru cei care poate aveți un ascendent în zodii de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Așa că de acest lucru trebuie să țineți cont, pentru că există soluții. Și lucrul ăsta se vede și în cărțile Oracol Belin. Care este sfatul cărților? Avem rebelul, avem împăratul, dragilor, zodia Berbec. Ce ne spune împăratul? Ne spune că cu organizare, cu un pic de autoritate, cu o structură cât mai solidă, cu o bază cât mai solidă, lucrurile se pot stabiliza. Voi vă puteți bucura de o reușită materială, de o poziție socială poate mai bună, de o, cum să spun eu, de decizii care aparent erau dificile, dar care în această săptămână sunt mai șanse să le luați de o formă foarte logică, foarte rațională și care să vă ajute să fiți concentrați pe ceea ce voi aveți de făcut. De asemenea, împăratul ne poate vorbi de apariția unui personaj care poate să fie, nu știu, că e un coleg de muncă, că e pe parte paternă, da, tată, bunic, sau în general o figură importantă din viața voastră și care, într-un fel sau altul, poate te poate ajuta. Da? De asemenea, putem vorbi și de cum să zic, un proces legal care se pare că capătă niște note destul de pozitive pentru voi, poate chiar o decizie importantă din partea unei oficialități, din partea unei instituții sau unei persoane care are o anumită autoritate și o anumită poziție socială. Haideți să vedem acum și ce mesaj are acest oracol al sufletului pentru voi, dragii mei din Balanță, în săptămâna 15-21. Și avem numărul 30 sau numărul 3. Spune așa: viața în pereche în noile timpuri acum este posibilă. Așa cum bine am văzut, sunt șanse mari. Sunt șanse mari ca, exact ce vă spuneam, ceea ce voi încă nu vedeți sau încă nu știți sau încă ignorați, e posibil ca unii dintre voi să reluați o veche relație care la un moment dat în trecutul vostru nu a funcționat, dar acum vine cu alte principii. Vine cu, e ca și cum mai spun, nu era timp atunci sau nu era momentul atunci, iar acum vine într-adevăr un moment oportun ca aceste lucruri să se dea, ca această relație să se dea sau ca ceva din trecut care nu a mers la momentul respectiv, se pare că în această săptămână este un moment divin, este un moment prielnic ca ceea ce nu s-a putut realiza în trecut, în sfârșit să se întâmple acum.
Dragilor, cam atât am avut pentru voi. Încă o dată scuze pentru vocea mea, nu foarte bună, nu foarte clară, poate. Eu sper că m-ați înțeles, m-ați auzit bine. Eu vă doresc o săptămână minunată, o săptămână cu tot ceea ce voi vă doriți. Până data viitoare, când sper să ne revedem cu bine, cu toții sănătoși, eu vă doresc tot ce e mai bun și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.